Ce nosie? 3? Arată și tu. Arată și tu. Agați-o de gât. Da, mai are mă, sărat. Așa. Da? Ok, între timp vrem să mai acordăm un premiu special pentru Team Spirit. Eu nu-s de acord. Eu nu e de acord niciodată. A ajutat un concurent care a rupt maneta de ambreiaj. Fair play. Liniște și puțin respect, vă rugăm frumos, pentru bătrânii ăștia care v-au învățat să țineți bidonul în mână. Bravo, Martalogule! Pentru începători! Bravo, Liană! Locul 2 la clasa Old Boys, Patrick Coasi. Mulțumesc, hai să te pupă. Ciprian Popescu! Felicitări! Și rândul de sacoșe! Ia sacoșele! Oh, ia uite sponsorii ce darni sunt! Măsărica? Da, mă. Uite-mă, mă, să râd! Patrick, zâmbește și tu. Clasa extrem. Da. Locul 3. Fostul meu coleg, Olah Laslo. Ia și de aici după degetul ăsta. Locul 2. Așa nu e ok. Clasa extrem. Pavel Cârpian. Aș vrea să luăm, dacă putem, mai mult inițiativa în ce înseamnă organizarea și buna desfășurare a concursurilor. Avem interesul să facem lucrul ăsta. Dacă luăm inițiativa, avem șanse să îmbunătățim. Dacă nu, e greu de făcut lucrul ăsta. Știu, e din ce în ce mai greu. Pădurile din ce în ce mai greu de intrat în ele. Trebuie să fim civilizați. În tine știu că am încredere. Să avem grijă de păduri, să nu aruncăm gunoaie. Vreau să mulțumesc tuturor băieților care ne-au ajutat. Fără de ei nu puteam face așa ceva. Într-un timp record am făcut ceva frumos. Vreau să-i mulțumesc. După cum știți, Nu putem termina fără el. E prea greu, Teo! două cuvinte aș vrea să spun, vă rog mult. Hai, mă, să plecăm, lasă-ți! După cum știți, în data de 24-26 octombrie 2008 se va organiza la Monteoru un concurs de enduro. 2008 sau 2009? 2008 sau 2009. La enduro e ca la sentisment, când e la sentisment. Câte sentimente am aici pentru fetele astea 6 care Unde ți-e geamul? Mamă, eu sunt bine sănătos, m-am apucat de băut. Ceea ce vă dorim și voi. Este cu țigara când ne filmează. Dacă știți, dar am dormit cu fata asta seara.
Viața e greu. Bărbatul meu și pe muzica mea! Ce tare! Eu am visat pentru ei aseară. Îți dai seama? Da, bă, ne chinuim aici. Uite, astea sunt persoana pentru checkpoint. Dar nu mă, te ducea ca zi, bă, am Ovidiu la anul pe toți ne băgam la extrem dacă erau la checkpoint-uri astea. Băi! Băi! Ca la partid stăm aici, să mă arăt. Așteptăm să vină Neanic. Dacă ne duc ăștia la o... Ok, deci, la categoria Open, câștigătorii, încep cu locul 3. Și vorbesc, mai spun o dată, de celebrul sport, nu așa, de promovat de câteva săptămâni în presa din România. Celebrul sport, pe 2 roți, enduro, cursa XM Ride, Monteoro. Dacă greșește cu numele, le-am scris eu greșit. Angel Alexandru. Pe locul 2. Care ești, mă? Ian Nagy. Care ești, mă? Ești pe aici? Mă rog! Categoria Open, Sylvester Marton. Morții! Saudă și mămicile lor. Vino, tată, să te țuc! La categoria Extrem, pe locul 3, Olaf, Laszlo. Bine, Loții! Cristian Babeș. Bine! Elvir Kovaci. Mă, bine că și români unii, nu-i rău. Hai, All Boys acum. Vedem și cum arată, că dacă tot promovăm sportul ăsta în Drace, că să-i și cunoaștem poate, să aflăm care e calendarul competițional. Și în fine, ultima categorie, cea de Old Boys. Nu mai traduc, spun exact ce înseamnă, dacă i-ați vedea, ați înțelege. Născuți mai devreme. Martalogi. Eugeniu. Sunt niște domni care au participat la această cursă, au fost sportivi de performanță și care încă mai pot. Și iată că mai pot, pe locul 3. Pe locul 2, Patrick Boissy. Foarte interesant din Franța. Și pe locul 1 la Old Boys, Ciprian Popescu. Bine! Unde e Patrick? Patrick e un caraș, mă. Gata, bă, s-a furat de sus. Hai, s-a furat mireasa. Haide, bă, și facem și noi festivitatea noastră. De ce, mă, că te-a dat? Aura, nu sunt toate.